Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bun găsit la o nouă emisiune Sănătate și Prevenție. Sunt Liu Baradion, specialist în biorezonanță magnetică. Dragii mei, astăzi alături de mine este din nou doamna dr. Cristina Obreja, medic dentist cu specializare în laser dentar. Bună ziua, Cristina, și bine ai revenit în emisiune! Bun găsit din nou! Astăzi am ales să discutăm împreună despre stomatologia holistică. Cum ai putea tu descrie stomatologia holistică care se desfășoară în clinica ta? În principiu am ales acest subiect pentru că stomatologia holistică este la început în România. Probabil că sunt primul sau printre primii medici care discută despre acest subiect. Te felicit și mă bucur că ne-am cunoscut și am aproape astfel de oameni care gândesc, la fel ca mine, gândesc holistic. În principiu, stomatologia holistică există și este practicată în țări dezvoltate, cum ar fi Canada sau SUA, acolo este chiar în mare vogă și majoritatea pacienților cer servicii de stomatologie holistică, aproape că nici nu mai merg la clinicile care practică stomatologia convențională, pentru că probabil că și-au dat seama că stomatologia convențională cumva are niște concepte care nu mai sunt de actualitate și că ar trebui cumva să îmbunătățim și noi, din multe puncte de vedere, practica noastră în cabinetul stomatologic. Și proceduri și materiale. Și abordarea pacientului ar trebui să fie diferită, pentru că în stomatologia convențională suntem obișnuiți să tratăm efectul și nu cauza. Să deschidem gura și să nu știm ce se întâmplă. Da, și din păcate, da, din păcate doar deschidem gura, medicul realizează acolo niște manopere pe care ni le explică mai mult sau mai puțin. De cele mai multe ori pacienții nu prea știu exact ce tratamente li s-au făcut. Să știi că am întâlnit multe persoane, că eu sunt datoare să întreb câți dinți au lipsă, ce organe, și nici măcar nu știu câți dinți au lipsă sau ce materiale au în gură, dacă mai au plombe de amalgam, dacă nu au. Da, e... sună cunoscut ce spui, pentru că, într-adevăr, oamenii nu prea știu, nu prea conștientizează și asta și pentru că nici nu li s-a arătat vreodată foarte clar exact ce au în gură. La noi, la clinică, există o procedură. Consultația pe care o oferim pacienților este o consultație cu camera intraorală. Și această consultație practic înseamnă că noi filmăm dinții cu o cameră specială și că pacientul își poate vedea întregul status dentar în timp real pe un monitor care e atașat la scaunul dentar. Da. Și în timp ce medicul filmează dinții, îi și explică: aici este o carie, aici este o plombă, aici este o lucrare care trebuie schimbată, gingia arată așa, mai bine sau mai rău, depinde de situație. Deci pacientul cumva vede și conștientizează tot ceea ce, tot statusul lui dentar, ceea ce înainte... Este foarte important. Da, este foarte important și eu insist să știi că sunt mulți pacienți care zic și vin și îmi spun că nu, eu nu vreau să văd ce am în gură, că sigur e ceva îngrozitor și nu vreau să știu. Și eu insist să le arăt și le spun că este foarte important să știi ce se întâmplă cu corpul sigur. Tău, adică degeaba văd eu și spun ai două carii și trei, nu știu, extracții de făcut. Este foarte important să știi tu ce e acolo și să înțelegi. Și contactul vizual, dacă vede stadiul în care... Exact, și asta de multe ori și responsabilizează cumva faptul că, nu știu... Îi ajută să conștientizeze. Da, să stăm cu capul în nisip precum struțul nu ne ajută la absolut nimic, nici pentru tratament, nici pentru sănătatea noastră dentară. Chiar trebuie să știm ce se întâmplă acolo și e foarte important să și vedem. Și, bineînțeles, cu explicațiile de rigoare, pentru că e mai greu să, chiar dacă vezi, e mai greu să și înțelegi ce e acolo, nu știu, vezi o pată închisă la culoare pe dinte, dacă nu-ți explică medicul exact despre ce e vorba, nu știi dacă e tartru, dacă e o carie, dacă e un alt tip de colorație și atunci e important ca medicul să fie alături de tine și să-ți explice exact în ce situație te afli. Și, bineînțeles, după
pacientului îi se oferă și un plan de tratament, niște soluții pentru problemele pe care le are, fiindcă altfel rămâne cu ele în minte, speriat, pleacă acasă și fără niciun fel de soluție. Deci, practic, el trebuie să primească și soluții pentru problemele pe care le are. Și aceste soluții trebuie să vizeze nu doar așa un tratament local. Frezăm puțin dintele, punem o plombă și trimitem pacientul acasă. Este foarte indicat să-i explicăm pacientului care sunt cauzele care l-au dus la situația respectivă, care sunt cauzele afecțiunilor sale și ce trebuie să facă în continuare astfel încât să nu mai aibă parte de același gen de problemă sau de recidive. Și acest gen de abordare este specific stomatologiei holistice, însă nu este deloc specific stomatologiei convenționale, pentru că știm cu toții că în stomatologia convențională medicul de obicei nici nu prea are timp să stea de vorbă cu pacientul, îl cheamă de mai multe ori până reușește să-i pună o plombă, fiindcă mai așteaptă încă alți 10 pacienți pe hol și nu are nimeni timp să stea de vorbă și să explice mai clar ce se întâmplă acolo și ce e de făcut. Și acest gen de stomatologie nu mai este de actualitate și am observat că pacienții au început să pună mai multe întrebări, să fie mai interesați, să îi intereseze ce tip de manopere și de materiale se folosesc pentru tratamentele lor. Nu mai acceptă chiar așa orice lucru care vine din partea medicului dentist. Și în stomatologia holistică se abordează foarte mult această parte de tratament al cauzelor, de mers până la pe firul problemei, până la cauzele ei reale, pe stilul de viață al pacientului, iar în ceea ce privește lucrurile care se întâmplă în cabinet, se pune accent pe materiale cât mai biocompatibile și pe manopere minim invazive, cât mai puțin invazive, cât mai conservative, astfel încât să păstrăm dinții noștri cât mai mult timp pe arcade și să nu fim nevoiți să apelăm la implanturi, proteze și așa mai departe, fiindcă atunci lucrurile deja devin mai complicate și mai complexe. După ce se face un plan de tratament și care este poate și de ceva durată, poate că mulți se sperie și de durată, poate și de costuri, aveți și niște soluții ca oamenii să aibă și niște soluții financiare care să le permită să-și facă tot ce au nevoie? Întotdeauna, după ce întocmim planul de tratament, avem și o discuție cu pacientul și vedem exact care sunt lucrurile pe care și le dorește și cum ar putea să își rezolve problemele și luând în considerare, bineînțeles, și partea aceasta financiară și de timp și de mai multe lucruri. Și sunt pacienți care, într-adevăr, au disponibilitate financiară și vor să-și rezolve cât mai repede toate lucrurile și atunci pentru ei alocăm timp mai mult pentru manopere, astfel încât să termine cât mai repede planul de tratament, dacă acesta este ceea ce își doresc. Și sunt și pacienți care, într-adevăr, pentru că au planuri de tratament foarte elaborate, întâmpină dificultăți în ceea ce privește partea financiară. Și pentru acest gen de pacienți avem niște variante de plate în rate. De plata în rate poate fi făcută cu diverse carduri speciale sau poate fi făcută chiar direct la noi, ratele direct la noi la clinică, dar mă rog, toate aceste lucruri se discută în funcție de planul personalizat al fiecăruia și de, bineînțeles, de puterea lui financiară. Dar, în principiu, soluții există și se găsesc pentru fiecare în parte, numai să existe bunăvoință de ambele părți, și de partea pacientului și de partea noastră ca și clinică. Și, în general, să știi că au fost pacienți cu posibilități financiare foarte mici, care tot au reușit să-și ducă până la capăt planul de tratament, cumva etapizându-l. Au fost și persoane care veneau și își rezolvau, nu știu, o carie pe lună la salariu și se programau întotdeauna a doua zi după salariu și rezolvau caria respectivă și într-un an de zile rezolvau toate problemele pe care le aveau. Deci, dacă există bunăvoință,
cu siguranță se poate rezolva orice și e bine să nu amânăm foarte mult, pentru că atunci și ele se pot agrava. Da, din punct de vedere financiar, costurile vor crește, clar. Una este să-ți tratezi o carie și alta este să ai nevoie de o coroană, știu, un tratament de canal. Deci cu cât suntem mai conștiincioși și mergem la dentist din timp și ne rezolvăm problemele în stadiu incipient, cu atât lucrurile vor fi mai confortabile și din punct de vedere financiar, nu mai al manoperei. Ce alte tratamente holistice sau ce proceduri se fac la clinică? Știu că se folosește mult laserul și terapia cu ozon. Da, în principiu noi folosim, mergem pe principiul acesta al minim invazivității și cel mai bun, ca să zic așa, instrument din acest punct de vedere este laserul dentar. Și am dotat clinica cu mai multe tipuri de lasere cu care se pot rezolva o mulțime de probleme dentare, de la carii dentare până la tratamente gingivale, tratamentul parodontozei al gingivitei, se pot face albiri dentare, se pot face tot felul de intervenții chirurgicale, chiar și implanturi asistate laser. Deci există o paletă largă de servicii pe care le putem asigura folosind laserul dentar și din acest punct de vedere chiar putem vorbi de o calitate net superioară a manoperelor. Un tratament al cariei cu laserul este net superior față de unul cu freza din foarte multe puncte de vedere. În primul rând pentru că laserul este minim invaziv și selectiv și curăță caria și nu și din țesutul sănătos, ceea ce la freză știm cu toții că nu se întâmplă. Se pierde mult țesut. Da, se pierde mult țesut sănătos pentru că e destul de greu să fii foarte precis atunci când folosești freza, pe când cu laserul, el având inteligența lui proprie și mergând în special în zonele cu carie și curățând acolo, atunci poți să fii mai liniștit din acest punct de vedere. În afară de această minim invazivitate, laserul este bactericid și elimină bacteriile din cavitatea în care urmează să fie pusă plomba, astfel încât pe termen lung riscul, de fapt, să dezvolți o carie pe lângă sau pe sub plomba respectivă sunt mult mai mici decât atunci când folosești freza. În plus, laserul nu doare. De fapt, cred că cu asta trebuia să începem, pentru că experiența tratamentului cu laser este net superioară din punctul de vedere al blândeții și al faptului că de cele mai multe ori nu este necesară anestezia și pacientul se simte mult mai bine, vine cu mai multă plăcere la dentist, acceptă mult mai ușor tratamentele pentru că ele sunt mult mai blânde și fără durere. Și mai ales pentru că se elimină necesitatea anesteziei în majoritatea cazurilor, fiindcă există o teamă foarte mare legată de ace și de injecții în general. Și cu laserul chiar putem să scăpăm de ele. Astfel încât aș spune că în acest moment laserul ar fi cea mai potrivită tehnologie pentru toți cei care vor să încerce ceva nou și nu vor să mai audă freza și nici să mai simtă durerea provocată de ea, dar este indicat și pentru femei însărcinate și pentru copii. Cred că copiii sunt cei mai fericiți atunci când vin la stomatolog și primesc tratamente cu laser. Da, ei sunt niște norocoși pentru că, spre deosebire de noi toți ceilalți care am avut o copilărie marcată de freza dentară, ei au posibilitatea să experimenteze o altfel de stomatologie care nu deranjează atât de mult, care nu necesită anestezie, care nu doare, care nu înțeapă, da, sunt multe, foarte multe avantaje și probabil dacă le-am fi avut și noi acum mulți ani, în acest moment n-am fi fost așa de mulți dintre noi traumatizați de mersul la dentist și nu l-am fi evitat atât de tare, pentru că asta e o problemă a românilor. Evită cât se poate de mult tratamentele la dentist pentru că le este teamă. Au fost neplăcute. Da, exact. Pentru că le este teamă. Există o teamă
foarte mare de dentist care poate fi depășită fără probleme cu ajutorul laserului dentar. Odată ce pacientul experimentează această nouă tehnologie, nu își mai dorește sub nicio formă să se întoarcă la freză și la tratamentele convenționale. Așa încât chiar vă invit să experimentați această tehnologie, fiindcă este complet diferită față de ce știam noi toți până acum. Iar pentru copii și pentru femei însărcinate este chiar cel mai bun lucru, de departe. Mai ales pentru femeile însărcinate care pentru ele chiar nu existau soluții. Da, după cum știm, în sarcină există foarte multe restricții în ceea ce privește tratamentele dentare. Nu se pot face anestezii, nici medicamente nu pot să iei, sunt tot felul de restricții. Pentru că există laserul și pentru că, de exemplu, cariile pot fi tratate fără anestezie și fără durere, lucrul ăsta le avantajează foarte tare și pe graviduțe, care pot să-și trateze din carii chiar și în această perioadă delicată a vieții lor. Și de asemenea... Mai ales că voi lucra și cu materiale biocompatibile. Da, suntem practic prima clinică din România care folosește materiale pentru plombă non-toxice. Și asta iarăși este un mare avantaj. Într-adevăr, este o noutate chiar și pentru noi, fiindcă până acum ceva vreme nu cunoșteam aceste materiale noi, însă dacă te informezi și vrei să le oferi pacienților tăi ceea ce este mai bun, găsești întotdeauna și alte variante, așa încât am mers la niște congrese și am aflat de la medici din afară, nu din România, cum că există și materiale mult mai biocompatibile, pe care, după ce am aflat că există, le-am și achiziționat și le-am pus în circuitul clinic încă din următoarele zile, din prima săptămână după ce m-am întors de la acea conferință. Și referitor la aceste materiale non-toxice, nu mă refer aici numai la plombele de amalgam, cele cu mercur, despre care, mă rog, s-a tot vorbit și oamenii mai știu lucruri. Vorbesc chiar despre acele plombe albe de compozit, de culoarea dintelui, care în varianta lor clasică conțineau niște metacrilați, care s-au dovedit a fi niște substanțe destul de toxice pentru dintele pe care sunt plasate. Și se pare că există și niște neplăceri pe care le produc aceste materiale și la distanță, la nivelul celulelor pulmonare, de exemplu. Studiile sunt destul de multe și pot fi verificate, ceea ce vă spun aici nu sunt povești, sunt realități. Și din acest motiv au fost inventate materiale de compozit non-toxice, fără acești metacrilați. Și în acest moment, într-adevăr, există posibilitatea să ne punem niște plombe care nu sunt toxice nici pentru dintele pe care sunt plasate și nici pentru organism. Și asta este un lucru foarte, foarte bun. E un lucru foarte bun pentru pacient, dar să știți că e un lucru foarte bun și pentru noi, medicii și personalul medical, pentru că noi oricum lucrăm într-un mediu toxic. Într-un cabinet stomatologic sunt tot felul de reziduri pe care noi le inhalăm în fiecare zi, sunt tot felul de materiale la care ne expunem în fiecare zi și pentru noi este mult mai avantajos să lucrăm cu materiale care nu sunt toxice, care nu au atât de mare, nu au așa de mulți alergeni, nu ne produc nouă înșine probleme de sănătate. Așa încât preocuparea asta e cumva, cel puțin din punctul meu de vedere, este benefică de ambele părți. Să reușești ca într-o clinică stomatologică să folosești materiale cât mai curate, cât mai biocompatibile, cât mai puțin alergene pentru toată lumea și să menții un mediu cât mai curat din acest punct de vedere. E avantajos pentru toată lumea și pentru medici și pentru pacienți. Îmi aduc aminte că s-a întâmplat de multe ori ca peste drum să simtă că în apropiere este o stomatologie. Da, e un miros caracteristic. La noi în clinică să știi că nu mai există mirosul ăla pentru că nu mai folosim genul ăla de material. Știu, am vizitat. Era un material pe bază de eugenol și eugenolul respectiv avea mirosul acela.
nu mai este necesar în momentul ăsta în manoperele pe care le facem. Așa cum noi am eliminat, de exemplu, și multe din manoperele invazive, cum ar fi, de exemplu, probabil că știți că dacă se descoperea la vârful unui dinte, la rădăcina unui dinte, un chist sau un granulom, de cele mai multe ori se recomanda o mică intervenție chirurgicală care se numea rezecție apicală și care presupunea să se intre prin gingie și prin os, să se chiureteze, să se curețe acel granulom, acea infecție, împreună cu vârful dintelui, ceea care ce... Care era infectat, da. Așa, și în urma acestei intervenții, care era destul de invazivă, nu era nicio plăcere pentru pacient, dintele oricum rămânea cu o rădăcină mai scurtă și, mă rog, se punea problema rezistenței lui în timp pe arcadă, pentru că putea să devină mobil și să fie pierdut. În acest moment, la noi în clinică, de fapt nu în acest moment, ci de ani de zile, nu se mai folosește un astfel de tratament, fiindcă noi tratăm aceste granulome și chisturi cu ajutorul laserului dentar. Și, practic, dacă se face o curățare foarte bună a canalului și o sterilizare cu ajutorul razei laser, acel chist sau acel granulom se resoarbe în timp și dispare de acolo și nu mai este necesară o astfel de intervenție chirurgicală. Așadar, laserul ne ajută să îndepărtăm foarte multă suferință care ar putea să vină din partea pacienților, să eliminăm din circuitul nostru foarte multe intervenții chirurgicale care acum nu mai sunt necesare. De exemplu, și pentru parodontoză, pentru că o tratăm tot cu ajutorul laserului dentar, 80% din parodontoze pot fi tratate non-chirurgical prin procedurile pe care le folosim noi. Și doar 20% au nevoie de tratamente chirurgicale, respectiv... Depinde de stadiu... Da, depinde de stadiu bolii, de situația de acolo, de cât de mult s-a pierdut din os. Însă, este un lucru absolut minunat, pentru că știm cu toții că până acum ceva vreme toată lumea considera că parodontoza nu se tratează și că n-ai nimic de făcut decât să aștepți până când pică dinții și adun pe toți într-o batistă. În acest moment există tratament, bineînțeles, cu cât mergem mai din timp și cu cât abordăm problema în stadiile incipiente, cu atât șansele noastre de a beneficia de un tratament cu succes sunt mult mai mari. Cu cât stadiul este mai avansat, deja s-au pierdut dinți, nu mai există os, atunci, din păcate, se abordează mai mult chirurgical problema. Însă, până să ajungem acolo, există o grămadă de variante de tratament cu laser pe care eu le recomand pacienților mei. Noi tratăm foarte mult, eu cel puțin, tratez foarte multe parodontoze prin această procedură non-chirurgicală și au un succes foarte mare și pacienții sunt foarte mulțumiți pentru că în timpul tratamentului nici măcar nu fac anestezie. Este complet nedureros și rezultatele se văd încă după prima ședință și sunt incredibile de multe ori. Adică pacienți care sângerează de ani de zile și au încercat tot felul de variante, după ce beneficiază de acest tratament cu laser din protocolul nostru, nu mai sângerează deja după 2-3 zile de la prima intervenție, așa încât... Cristina, care sunt simptomele ascunse ale unei gingivite, ale unei parodontoze pe care oamenii nu ar trebui să le neglijeze și să tragă un semnal de alarmă? Pentru că unii cred că s-a înroșit un pic, a sângerat un pic, dar o să treacă, mai ia o pastă care îi se face, sunt atâtea reclame... Da, este important să fim atenți la semnalele pe care ni le dă corpul nostru, fiindcă el întotdeauna ne spune tot ceea ce se întâmplă cu noi și trage câte un semnal de alarmă de fiecare dată. Iar parodontoza este o boală care evoluează încet, în ani de zile, și ne dă timp să ne alarmăm și să facem ceva, să luăm atitudine, să mergem la dentist și să începem un tratament. Adică lucrurile nu se întâmplă... Semnale. Da, lucrurile nu se întâmplă așa de pe o zi pe alta, lucrurile se întâmplă în ani, uneori chiar zeci de ani de zile. Și noi avem timp să vedem că ceva nu este în regulă și de asemenea avem timp să și găsim soluții pentru a ne trata.
primele semne sunt cele de sângerare, de obicei. Avem o inflamație gingivală, o sângerare și vreau să vă spun că nu este deloc ceva normal să sângerăm, adică nu este ceva ce am produs noi cu periuța sau cu siguranță dacă sângerăm în mod repetat există o problemă acolo și nu va trece de la sine. Am ajuns la acestei părți. Dragii mei, doamna doctor Cristina Obreja, o puteți găsi pe rețelele de socializare și, bineînțeles, la telefonul redacției. Noi luăm o scurtă pauză și revenim. Am descoperit dispozitivul acesta numit Torser. În primul rând că durerile s-au ameliorat. Am început să dorm foarte bine, glicemia mea nu mai sare de 180 de puncte, dar ce este mai important, după 9 ani de zile, pot să cobor scările, să merg, să alerg. L-am dus în Franța la fratele meu care a paralizat, foarte greu, cu vorbitul, cu mersul, echilibru aproape deloc. Și l-am dat fratelui meu care nu avea echilibru, deci veșnic trebuia susținut de cineva să se deplaseze sau dacă lăsai singur, îi să te ia filmul, cădea jos și gata, iar trebuia ridicat. După ce a avut apărățelul, deja a început să mănânce, să se simte mai bine, acum merge, vorbește nu foarte bine. Eu zic că Torserul cel care l-a reglat. Pot să vă afirm că încă din primele zile durerile mele s-au ameliorat, l-am pus exact pe locurile dureroase, durerile au încetat, mai mă încearcă de când în când, dar pun imediat aparatul și am efecte imediate. Aveam dureri de picioare, de genunchi, în special când urcam scările așa și am pus Torserul, în special pe coloană l-am pus pentru că aveam dureri de oase, să zic așa. Și m-a ajutat foarte mult, nu mai mă dor picioarele. Cert este că reușește să amplifice biocâmpurile noastre, să creeze o protecție mai mare și să dea mai multă energie. De exemplu, mi-au descoperit aici un nodul tiroidian și în fiecare zi mi-l pun așa, câte 25 de minute. De când l-am achiziționat, îl folosesc zi de zi. Vă recomand cu încredere, puteți merge oriunde și acest aparat vă simțiți că are efect oriunde vă aflați. Am revenit. Dragii mei, în continuare vom vorbi despre cauzele ascunse care declanșează afecțiuni majore. Aceste cauze sunt de cel puțin 3 feluri. Sunt cauze de natură fizică, cauze de natură emoțională și cauze de natură spirituală. Cum ați mai auzit, poate, cauzele bolilor sunt termeni care spun, de fapt ne transmit mesajul că în spatele oricărei disfuncții sau oricărei afecțiuni mai sunt mulți factori care duc la suferință, duc la afecțiuni majore. Una din cauzele cel mai des întâlnite în evaluarea generală prin biorezonanță magnetică, bineînțeles, cu cea mai nouă versiune de biorezonanță magnetică cu eductor 1, se pot vedea în evaluarea generală toate cauzele care au dus la o anumită disfuncție organică sau chiar la o afecțiune dacă deja s-au petrecut multiple disfuncții în lanț care au dus la degradarea sănătății și s-a ajuns la o afecțiune. Cel mai des întâlnită este acumularea de acidoză. V-am mai spus și într-o emisiune trecută, am vorbit mai mult despre acidoză organică. Vă este comun termenul de acid alcalin. Acidoza care se acumulează în timp și ajunge în cantități mari în organism, această acidoză practic începe să erodeze organismul, începe să ardă dacă este acumulată în cantități mari. Chiar în anumite cazuri am întâlnit cazuri când această acidoză se transformă în cristale
Dacă este acidoză de tip aciduric sau acidoxalic, atunci se poate transforma și în calculi, în cristale, care pot afecta atât tranzitul urinar, dar acești acizi se pot depune și pe alte organe. Se pot depune pe vasele de sânge și pot forma calcifieri, pot forma ateroame, se pot depune pe articulații, pot forma ciocuri și bineînțeles că acestea în timp devin dureroase, chiar sunt multe persoane care ajung și la intervenții chirurgicale dacă durerile devin insuportabile și nu găsesc o altă soluție de a le elimina. Chiar în urmă cu 2-3 ani am avut o fată tânără cu un calcul mare de oxalat, era cât un vârf de cuțit, care s-a depus în umăr și durerile erau insuportabile. Imaginați-vă că la fiecare mișcare acel calcul producea acolo niște leziuni și durerile erau aproape insuportabile. Nici intervenția chirurgicală nu îi garanta că se poate rezolva în totalitate, dar după un program de detoxifiere, de parazitare, practic această acidoză se topește și se elimină treptat. Și bineînțeles, cu ajutorul terapiilor de recuperare prin biorezonanță magnetică, deci, la puțin timp după ce a terminat programul de detoxifiere, am mai făcut niște investigații și acel calcul s-a redus la jumătate, chiar mai puțin de jumătate. Din păcate, când omul începe să simtă mai bine, uită de terapeut, uită de terapii, nu a mai venit o perioadă. A revenit mai târziu, dar sunt convinsă că dacă ar fi continuat, ar fi ajuns să elimine în totalitate acumularea de acidoză. De asemenea, această acidoză, ea practic se acumulează datorită multor factori, datorită stresului, datorită stilului de viață, alimentația, ceea ce bem, ceea ce mâncăm. Dacă organismul nu reușește să elimine și nu are instrumentele necesare, dacă nu este și suficientă hidratare în organism, această acidoză se acumulează în timp. Și poate să ajungă să producă multe afecțiuni, chiar bolile degenerative, tumorale, afecțiunile majore, sunt și datorită unei acumulări foarte mari de acidoză în organism, pe care organismul la un moment dat, nemai având unde să stocheze atât de multe toxine și acidoză, atunci alege câteva celule mai anormale, mai bolnave, pe care le ia drept tomberon. Și acumulează în ele, le face celule atipice, celule modificate, care încep să acumuleze cantități mari de toxine și, bineînțeles, acestea încep să se și înmulțească și declanșează afecțiuni mai grave. O altă cauză pe care o depistez foarte des în evaluare generală, cauză majoră care produce multiple afecțiuni, sunt infestațiile parazitare. Dragii mei, în toată cariera mea, deci câte zeci de mii de evaluări generale am făcut, pot să număr pe degete la câte persoane nu am prea găsit paraziți intestinali. Deci, peste 99% din populație este plină și arhiplină de paraziți.
Sigur că dacă ajungem la concluzia că nu ne putem feri de paraziți, dar nici să stăm cu ei nu este bine. Pentru că ei se înmulțesc continuu, produc invazii și dacă ar fi normal că ei să stea doar în intestine și să zicem că n-ar fi riscul foarte mare dacă ar fi câțiva în intestine, dar ei ajung să facă invazie și atunci migrează și se mută și în organele genitale și în organele interne, ajung și în sânge și în creier și în inimă, deci ajung să tranziteze întreg organismul. Și sigur că atunci se pot produce afecțiuni mult mai grave. Dar cu minim un program, măcar unul, dacă nu două pe an, măcar un program serios de detoxifiere, de parazitare, poate salva foarte mult și sigur că acest program vine la pachet și cu întinerirea organismului, cu regenerare celulară, cu sunt 4 zile în care organismul se regenerează și produce celule stem. Deci beneficiile sunt mult mai mari decât o simplă deparazitare. Deparazitarea vine la pachet. De asemenea, am întâlnit multe persoane care au spus, da, am mai făcut deparazitare, am luat un flacon de nu știu ce produs și care era pentru deparazitare. Nu este atât de simplu acest proces de deparazitare, pentru că paraziții sunt în mai multe stadii în organism, de la ouă, chisturi, larve și adulți. Și în fiecare stadiu ei se plimbă în cu totul altă parte în organism. Ouăle care sunt produse de adulți, de paraziții maturi, sau sunt ingerate din diverse surse, din igienă precară, din fructe nespălate corect, adică corect ar fi să fie spălate cu apă cu sare sau apă cu oțet, carne nepregătită, negătită corespunzător, adică preparată roze, dacă aveți, dragii mei, preferințe de carne la tigaie, la plită, la grătar, mititei și așa mai departe, ca să nu vă infestați cu multiple parazitoze și bacterii luate direct din carne proaspătă, este mult mai sănătos să o congelați 3 zile înainte, după care puteți să o preparați cum doriți dacă aveți această plăcere. Dar carne proaspătă la grătar se transmit toate bacteriile și paraziții din animal. Cel mai des se transmite tenia, care este un parazit destul de lung, care dă multe tulburări și digestive și poate declanșa și afecțiuni. Și de asemenea este necesită și un tratament serios pentru a fi îndepărtată, pentru că este destul de mare. Dar, revenind de la tratament, nu este de ajuns să luăm acasă 2 lingurițe de cuișoare și pelin și se va produce deparazitarea, sau luăm de pe piață sau de pe net un flacon de deparazitare și se va produce deparazitarea. Nu este chiar așa. Trebuie să acționăm pe mai multe planuri pentru a elimina și ouăle și larvele și chisturile și, bineînțeles, și paraziții adulți. Și pentru asta avem nevoie de un program mai inteligent. Eu îl numesc concept de sănătate, care este bazat pe hidratare, alcalinizare, are un pachet enzime foarte prețioase care acționează într-un mod foarte inteligent, practic digeră și acea cochilie, protecție care este foarte puternică și imbatabilă de multe, în fața multor medicamente, chiar și alopate,
antiparazitare, dar enzimele digeră și ouăle și larvele și chisturile de paraziți, chiar și maturii, se pot vedea că se elimină sub formă de mucozități. Deci cu acest program avem și soluția de a face o curățare generală a organismului. O altă cauză care poate duce la afecțiuni majore sunt tulburările emoționale. Chiar și traumele emoționale. Acestea sunt cam la pachet. Chiar multe tulburări emoționale, multe dezamăgiri pot crea multe traume minore care adunate pot duce la multe tulburări. Atunci când sufletul nu este liniștit, spiritul nu este liniștit, apar insomnia, apar tulburări, apar anxietăți, pot duce până și la depresii. Și atunci când organismul este în permanență încordat, stresat, nedormit, obosit, sigur că creează aduce în afară de multe disfuncții metabolice, dacă nu sunt cele aproximativ 8 ore de somn, dar minim 6, dacă ar fi un somn profund, ar fi suficient, pot duce de asemenea la afecțiuni majore. Mai ales stresul produce multă acidoză. Când organismul este foarte stresat, în tulburări emoționale, în șocuri emoționale, chiar sistemul imunitar îl poate părăsi pe minim 6 ore, timp în care se pot petrece dezastre în organism. Este mult mai constructiv și mai bine să conștientizăm lucrurile astea atunci când suntem într-o perioadă mai încordată, să conștientizăm situația în care prin care suntem datori să trecem, că așa este viața, cu multe lecții și multe încercări, și să găsim soluții din să eliminăm postura de victimă, vai cum mi se poate mie întâmpla și ce s-a întâmplat, hai să găsim soluții constructive. Pentru că așa este viața, are și multe lucruri frumoase, are și multe încercări, de multe ori înțelegem mai târziu de ce se întâmplă anumite lucruri, dar traumele emoționale, șocurile emoționale, accidentele, anumite dezamăgiri, despărțiri, divorțuri și așa mai departe pot produce traume, pot produce răni adânci, care în timp pot declanșa afecțiuni majore. Și mai mult de atât, în urma unei astfel de traume emoționale, când ne despărțim de o persoană dragă, fie persoană iubită, fie o persoană care decedează, se rup și părți din suflet. Deci, practic, corpurile noastre energetice se cam împrăștie, se cam pierd. Dar vestea bună că cu ajutorul terapiei prin biorezonanță magnetică chiar sunt și terapii specifice pe traumele emoționale și atunci când fac această terapie, traumele sunt alese din subconștientul pacientului, nu aleg eu să tratez o traumă de la vârsta X. Traumele vin singure, deci ele sunt scanate și de multe ori am văzut și traumele care apar în perioada prenatală, adică de când am fost în burta mamei. Și toate trăirile, toate emoțiile prin care trece mama și copilul le înregistrează și de atunci, adică practic deja ne naștem cu multiple traume care pot declanșa la o anumită vârstă un anumit comportament și nu știm de ce.
De aceea sunt copiii agitați, copiii de neînțeles, dar ei, dragii de ei, vin deja cu un bagaj emoțional care, pe care nu știu să-l digere, nu știu cum să-l interpreteze și se manifestă într-un anumit fel. Dar și cu acești copii se poate lucra. Am avut mulți pacienți copilași cu diferite sindrome, cu agitații, cu chiar și paraziții participă la un astfel de comportament agitat și sigur că și traumele emoționale, cauzele sunt multiple, dar acest protocol pe care îl fac în cursul unei ședințe de terapie scanează și echilibrează întregul organism pe toate straturile și corpul fizic și energetic și emoțional și mental și spiritual, armonizează și echilibrează din toate structurile. Chiar nu de mult am avut o familie cu un copilaș, un băiat foarte năzdrăvan, foarte agitat, și după 3 terapii, părinții lui se uitau la el mirați. Mă întrebau, doamnă, sigur ăsta e al meu? Că nu l-am văzut niciodată atât de liniștit. Păi, dragul de el, nici el n-ar fi vrut poate să fie atât de agitat, dar nici el nu știa ce se întâmplă cu el, de ce anume se comportă într-un anumit fel, ce declanșează acel comportament agitat. Alte cauze care duc la afecțiunile majore sunt și acumulările mari de toxine și de foarte multe ori găsesc și metale grele. Dragii mei, în scanarea prin biorezonanță magnetică, practic la scanarea fiecărui organ apar toate cauzele care îi aduc suferința sau care îi aduc disfuncția. Fie că este cauză emoțională, că este cauză toxică, deci apar absolut toate informațiile care deranjează acel organ. Chiar de multe ori am văzut și organe depresive, adică erau atât de triste și tristețea lor era datorată multor disfuncții, multor agresiuni care erau asupra lor, și toxine, și paraziți, și acidoză, și anumite emoții pe care omul le gândește, le vorbește, toate au o cauză și pot afecta un segment anume din organismul nostru. Chiar săptămâna aceasta am avut un domn care brusc a început să simtă rău, un bărbat din provincie, foarte activ, cu o gospodărie frumoasă, dar brusc a început să simtă rău și nu înțelegea de ce. A făcut un set de analize care păreau să fie cât aproape de normal, însă la evaluare generală s-a depistat și o toxicitate mare cu mercur. Mercur care nu se știe din ce sursă vine și nici nu facem presupuneri, nu mai are importanță, dar sunt soluții de a depista și aceste cauze, toxicitatea cu metale grele, dar și de a le elimina într-un mod cât se poate de ușor și de a restabili starea de sănătate, pentru că toxicitatea cu metale grele poate declanșa afecțiuni foarte, foarte mari, chiar în timp pot duce la deces. Vă vorbeam mai devreme de cauzele emoționale și cele spirituale.
Dragii mei, acele păr de suflet pe care le pierdem în urma unor traume majore, acestea se pot reface. Deci toate structurile, toate chakrele se aliniază în timpul terapiei prin biorezonanță magnetică. Toate corpurile se reașează, toate părțile de suflet se revin la locul lor în centrul inimii noastre, în casa sufletului. Se face o armonizare pe toate planurile. Deci, chiar după o sesiune de terapie, oamenii îmi spun: vai, ce bine mă simt! Simt atâta pace și liniște și sigur că, practic, dacă stăm să ne gândim puțin, aceea este starea normală pe care noi ar trebui să o simțim. Într-o stare perfectă de echilibru, putem să ne desfășurăm viața și misiunea noastră personală la cel mai înalt nivel. Dragii mei, de asemenea, vreau să vă reamintesc de programul Biorezonanță Magnetică pentru români de pretutindeni. M-am gândit în special la românii de pretutindeni, în toate comunitățile de români din străinătate, pentru că am întâlnit foarte multe cazuri, deci am avut foarte mulți pacienți care lucrează în străinătate și vin cu afecțiuni foarte grave, pentru că muncesc mult, dar sunt și alte cauze, pentru că ei se desprind de rădăcinile din locul lor matern. Mai mult de atât, nu mai au nici aceeași protecție divină pe care o au în țara în care s-au născut. Și deja am trainuit câteva persoane, dar îmi doresc să ajung în toate comunitățile de români, pentru că în fiecare comunitate să fie o persoană care să trateze și să vă ajute. Dragii mei, vă mulțumesc pentru atenție. Vă reamintesc că sunt de găsit pe rețelele de socializare și la telefonul redacției. Vă dau întâlnire duminica viitoare. Până atunci, toate cele bune! Bună seara, dragi prieteni! Bine ne-am regăsit la Tehnologiile Sănătății, emisiunea din care aflați cum să trăiți mai sănătoși, mai fericiți, mai naturali și mai înțelepți, alături de toți cei dragi inimii noastre. Alături de mine, în platou, părintele Adrian Singurov și Oreste. Rămăsesem rândul trecut în grădina Edenului, în Rai, dar a apărut șarpele. A apărut ispita. Începusem să dezbatem subiectul ispitei și de unde a apărut această ispită, ce este această ispită, aparține sau nu lui Dumnezeu și cum o să ne descurcăm noi cu ea și unde o întâlnim în viața noastră. Iar concluzia emisiunii trecute a părintelui Singurov, cred că e un pretext foarte bun să începem această emisiune. Ispita este de fapt inteligența artificială. Și acum hai să începem să definim și să vedem că noi trăim de mult mai mult timp decât ne imaginăm în paradigma inteligenței artificiale. Noi nu mai suntem conectați la inteligența naturală. Așa că, părinte, ce ați vrut a spune data trecută? Da, începutul, vedeți, și în creație. La început, Dumnezeu a făcut cerul și pământul. Cumva în cartea creației din Zohar, din tradiția ebraică, începe cu lipla Bet Bereshit Bara, nu spune cu Alef, foarte interesant, cu a doua literă, iar sublinează aspectul dinamic al armoniei, nu este un aspect static, că a făcut Dumnezeu totul și a fost bine și totul este închis într-o buclă, nu? Este un aspect dinamic, de aceea a lăsat acest potențial, această sămânță a libertății, dar aici e interesant că în această perfecțiune a Edenului, în care avem Adam și Eva, cele două principii inițial nepolarizate, pentru că Dumnezeu a spus, foarte interesant, un aspect pe care puțin reușesc să-l observe, în facere, spune că Dumnezeu l-a făcut pe om. N-a spus că l-a făcut pe Adam și pe Eva.
L-a făcut întâi pe om, apoi a apărut Adam și Eva. Întâi omul ca entitate, spuneau iar filozofii medievali, de Adam Kadmon. Deci omul perfect, unic, omul ca entitate androgin. Androginul, exact, androginul. Ulterior a apărut polaritatea, partea feminină. Nu vedeți că și bărbatul are aspectele feminine cu mameloane și mai departe, fiindcă noi n-ar trebui, ce rost ar avea să aibă bărbatul sâni? Nicio logică nu are, dar faptul că inițial omul a fost androgin, se vede, nu mai este o filozofie aici, nu mai este ceva fantasmagorie. Sunt lucruri concrete, vizibile, în structura, în realitatea care o avem. Omul inițial a fost nepolarizat. În momentul în care gândul omului s-a polarizat, noi acum deja știm că realitatea noastră este holografică și s-a dovedit și științific, că există frame-uri de 10 la puterea 17 care se derulează cu viteza fantastică în jurul nostru. E un film cu o tehnologie foarte avansată, cu filme care se frame-uri, fotograme care se mișcă cu o viteză extraordinară. De aceea pare că e cursiv și tridimensional. Dar dacă știm deja asta și că cine, ok, unde e aparatul care proiectează? Mintea omului. Deci întâi se creează interior această hologramă și apoi se proiectează exterior. Dar cum în interior? Cine poate? Păi nu oricine. Cine ajunge la nivel de conștiință? Cum era omul inițial? Nepolarizat. Poate să-și interior, să-și formează natura interioară, universul interior, ideile, de ce a dat lui Adam puterea Dumnezeu să dea nume tuturor făpturilor. I-a numit, deci era împreună creator, co-creator. Pentru că avea puterea aceasta nepolarizată a proiecției unei lumi. Putea să creeze. Omul și-a pierdut în momentul în care devii polarizat. În momentul în care crezi că tocmai așa am fost și de emisiunea trecută un pic, n-am terminat ideea de dogme. Deci nu numai tișelul acesta, în loc să ai natura infinită a ta, să-ți proiectezi, să-ți vezi, să te întâlnești cu Dumnezeu în infinitul din tine, ești în afară. Ești centrifug, în loc să fii cristocentric. Și în afara ta nu găsești nici ce găsești. Găsești deziluzie, împrăștiere, disoluție. Asta găsești în afara ta. Asta este logica. Când intri în interior, unde spune și Hristos, în cămara ta, să închizi ușa și acolo te rogi la Dumnezeu Tatăl care îți aude rugăciunea ta întrascuns, adică în interior, în infinit, un abisul din tine, pe care trebuie să-l umpli. Cum umpli un abis care este infinit? Cu nimic. Încercăm noi să punem acolo hoteluri, mașini, bani, averi, iubiri de orice fel. Nu se umple cu nimic. Singurul mod în care poți umple abisul din sufletul tău este infinitul, care e Dumnezeu. Până când nu pui pe Dumnezeu la locul lui acolo, nu se umple acest abis. Nu vei avea pace niciodată. Tot să vorbim de nostalgia paradisului și Crainic la fel spune. Dar nostalgia paradisului aceasta este dorul după acasă. Acasă e întoarcerea la origine. Originea, ce înseamnă? Care e originea? Nepolaritate. Cum vorbim noi dincolo de religii? Cum au întâlnit acei cardinalul acela, episcop ce era cu corabia, ajuns pe o insulă să pună apă și au întâlnit pe trei pusnici care ei se rugau, dar nu știau nimic. Și, sălbatici, hai să-i învățăm noi ce înseamnă credință. Ia botezat, ia catehizat, i-au făcut doctori în teologie. Când au plecat de acolo, au văzut niște, când se plece, o flacără, o uriașă, așa mergea pe apă. S-au speriat, au oprit corabia și când acolo erau cei trei care s-au apropiat de corabie, mergând pe apă și ăștia speria, ce s-a întâmplat? Ne pare, vă rog frumos, spuneți-ne, cum era rugăciunea aia, tata nostru, că nu mai știm, am uitat. Ăștia speriați, măi, dar voi cum vă rugați înainte? Voi trei, noi trei, miluiește-ne pe noi. Păi rugați-vă și în continuare cum știți voi, fiindcă sunteți mai aproape de Dumnezeu decât suntem noi. Acum, dacă vedem pe acești oameni simpli care nu aveau cunoaștere de niciun fel, toți se rugau într-un mod foarte profund și având cu niște conotații, dacă îl dezvolți acolo, înțelegi multe lucruri. Voi trei, de ce spunea tu, Doamne? Pentru că voi trei știau deja că acolo sus, prin rugăciunea lor, probabil prin revelație, au văzut că sunt trei, un Dumnezeu întrăit. Dumnezeu întrăit în manifestare, nu că sunt ar fi trei Dumnezei, în manifestare, voi trei, exact ce vorbeam în emisiunea trecută, despre un aspect creator, unul care transcendent schimbă natura spre evoluție, aspectul dinamic și cel care dă viață. Trimurti indian, cum avem noi, sunt a treime, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. În aceeași logică, voi trei, noi trei, fiindcă erau trei, miluiește-ne pe noi.
ce spunea, pe cum în cer și pe pământ, ce spunea Hristos, unde sunt doi sau trei adunați în numele meu, acolo sunt și eu în mijlocul lor. Vorbim de Bruce Lipton, de biologia credinței, vorbim de unitatea aceasta, Dumnezeu în toată, dacă este infinit, definiția cea mai simplă a Dumnezeu, infinitul veșnic sau veșnicia infinită. Și cu asta am închis orice dezbatere asupra credinței sau religiei. Infinitul veșnic. Păi infinitul, dacă e să ne gândim, este atât de simplu și de logic. Infinit este, până la urmă, în particule subcuantice. Acolo s-a descoperit Max Planck, s-a oprit la 11 dimensiuni. Văzând că tot dezvolta și căuta și erau modele matematice, la un moment dat s-a oprit constanta lui Planck, când a văzut că, de fapt, este un infinit. Microcosmos, l-a numit, cum numeau și vechii antici greci. Macrocosmos se pare că este identic. Tot așa, dimensiuni infinite, în oglindă față de microcosmos. Și dacă ne gândim așa, în fiecare dintre noi există celule și atomi. În fiecare atom este un infinit. Pentru infinit este mine, în tine, în toți. Nu putem vorbi de mai multe infinituri. Deci este clar că este un singur infinit. Iar noi toți reprezentăm acest infinit. Și atunci, iluzia este că noi suntem mai mulți, gândim diferit, suntem aspecte complementare ale aceeași ființe. Nu suntem ființe diferite. Suntem o conștiință colectivă. Asta vreau să spun Hristos acum 2000 de ani, dar bineînțeles că nu eram pregătiți pentru acest mesaj, conștiință colectivă, și că suntem o singură ființă. De aici pornește tot. Asta e esența oricărei religii. Dar o religie adresată unui om care a scăpat de polaritate, v-am zis de Ștefan Lupașcu, Vasile Nicolescu, logica tețului inclus, vorbim de non-dual mind, Advaita indienilor, același lucru, dacă ne blocăm într-o permanent conflict, intern sau extern, din polaritatea aceasta care o avem în noi, nu vom putea niciodată să trecem peste. Vedeți că fuce ca o dină reprezintă exact ce avem noi, ca și anatomie ezoterică. Asta înseamnă ieșirea din polaritate. Avem foarte frumos acest agregat, cum spuneau unii, acest agregat energetic. Cei trei rinichi, rinichi inferiori, de mijloc și superiori, adică ovarde sau testicule, rinichii de mijloc și suprarenale, sunt exact ca polii unei baterii. Plus și minus. Se creează un arc voltaic cu o diferență de potențial între ele în momentul în care faci, eu știu, brahmaceria, asceză, de orice tip, de orice fel, abstinență, cum vrem să spunem, abstinența nu neapărat sexuală, abstinență de orice fel, în momentul în care îți normezi orice poftă, că asta este de a norma, a regulariza, a ordona. De vorba de gând, de tot ceea ce simți, ce ai vrea să faci, îți pui în norme, în clipa aceea îți creezi clustere neuronale, îți creezi autostrăzi neuronale, cum spunea Leon Zăgrean, în care tu mergi către, doar așa poți să ascensionezi. În clipa aceea, da, devii lumină, dar nu fără norme. Ăsta este secretul, e o chestie foarte simplă. Oreste, nu cumva aici vorbim de o scară pe care să ascensionăm de la un nivel de conștiință la altul, printr-o disciplinare, dar foarte mulți, această scară pe care o iau, printr-o metodologie, prin rituri, prin orice, se disciplinează. Nu cumva unii construind o scară sau mergând pe o scară, se încleștează în ea, rămân atașați de ea și așa apar dogmele și așa apar lucrurile în care nu mai transcend și nu ajung la final, la ceea ce scara trebuia să ne ducă, ci doar se luptă pentru înțeleg scară. Întrebarea. Haideți să pornim de la o constatare foarte veche de când avem propria noastră conștiință despre sine. Noi, ca să putem să integrăm în noi respirația aia continuă, care conține în ea și apnee, și inspirat și expirat, fără să o mai defragmentăm, trebuie să o practicăm ordonat. Este ca la rugăciune și treptele rugăciunii. Eu nu pot să ajung din prima să cânt precum Paganini la vioară dacă n-am luat cel puțin niște ore întregi de rigoare, de stat pe note și așa mai departe. Eu nu pot să ajung să am o viziune holistică, integralistă, unică a teoretic tripartiției lui Dumnezeu într-o singură ființă și să am o rugăciune continuă fără nici măcar să mai fiu conștient că mă rog din prima.
Și atunci eu aș vrea să înțelegem foarte clar că asta ține de ordinea naturală, deci de inteligența naturală. Este vorba de exercițiu. Cunoașteți vreun alt procedeu de a învăța să scriem altul decât a face bastonașe, liniuțe, tot felul de cerculețe înainte să facem litera? Și atunci e ca la în artele marțiale. Frecăm la nesfârșit niște poziții statice, da? Ca să ne condiționăm reflexul ăla, după care, sigur, când a pus una pe tine, fără să-ți dai seama, iese o procedură fluidă. E, asta este un proces de alchimie. Inteligența naturală, spre deosebire de inteligența artificială, nu arde etapele. Noi, ca să ne menținem în inteligența naturală, noi nu trebuie să ardem etapele. Adică trebuie să mergem pe cursul firesc al vieții. Și cursul firesc al vieții ne trece pe niște vârste, care sunt vârstele umanității. Suntem copii, da? Cu toții suntem copii și avem niște atribute ale copilăriei, fără de care noi nu putem să devenim adulți. Nu putem și să sărim... Noțiunile au vârste. Da, noi nu putem să ne naștem direct din intrauterinul matern la 30 de ani. Că nu putem, trebuie să, să parcurgem scara asta de care vorbești tu, dar treaptă cu treaptă. Ce face inteligența artificială? Inteligența artificială ne dă senzația că noi putem să ardem niște etape, că putem să sărim din clasa 1-a într-a 12-a direct, că putem printr-un nu știu ce procedeu, nu știu de care, să ne mântuim până în 5 trepte, că putem să ajungem doctori fără să facem școala primară și așa mai departe. Sunt și, pentru că timpul nu e foarte, foarte lung, eu aș vrea să discutăm un pic și despre interferența noastră cu inteligențele artificiale. Noi vorbim de nanotehnologii, vorbim de tot felul de, mai să zicem, pericole pe care inteligența computerizată ar putea să le reprezinte la adresa evoluției noastre. Dar uităm un singur lucru. Tehnologia este programată uman. Nu, tehnologia în sine nu are conotații pozitive sau negative. Orice, că aici intervine atributul nostru co-creator, da? Noi creăm inteligența artificială programând-o, da? Creăm niște programe. Programele astea pot să fie o imitație a principiilor naturale și atunci inteligența asta nu mai este artificială. Uite, de exemplu, ce avem noi aici în față, imunocubul ăsta sau dispozitivul Torser, da? Ele aparent pot părea că fac parte din categoria inteligențelor artificiale, că sunt tehnologie, da? E, nu, este fundamental greșit. Dacă acest imunocub ar fi iradiat persoanele din această cameră și le-ar fi omorât, era vorba despre o inteligență artificială, adică aveam un program care interfera cu un alt program și îl virusa, inteligent fiind, și îl decalibra și îl reducea la zero. Da? Și efecte secundare, ceea ce nu are. Și atunci, tehnologia în sine nu reprezintă inteligența artificială sau naturală, ci programul, domne. Programatorul hotărăște dacă o tehnologie reproduce inteligență naturală sau inteligență artificială. Dacă noi reproducem ceea ce se întâmplă în natură, cum am vorbit și în alte emisiuni, efectul de tunet, efectul de fulgere, efectul de furtună, de resetare, nu? Și un cățeluș are atâta inteligență dată de la Dumnezeu, cât el, dacă a stat într-o zonă de nemișcare, într-un șar al morții, într-un ci mortal, cum ar spune chinezul, el când se ridică de acolo se resetează, se scutură. Pisica se scutură, noi ne scuturăm când amorțim într-o poziție statică, ne scutură. E, exact același principiu face și imunocubul. Deci el nu face altceva decât să recreeze într-o scară mică un sistem al inteligenței naturale, adică dumnezeiești. Doar să-l face fix același lucru. Alte tehnologii care ard etapele și, de exemplu, nu știu, luăm pastila magică. Băi, iei pastila asta și vei avea revelații ca Newton sau vei avea revelații ca nu știu cine, Walt, ce al mare savant, nu știu, Arhimed. Tesla. Și există, într-adevăr, un boost de descărcare din asta cognitivă neuronală și avem senzația cumva că am ars toate etapele prin care evolutive până care a trecut Newton, Tesla sau cine, Da Vinci sau ce alte genii vreți dumneavoastră, ca să ajungă să-și pună lumea lăuntrică în afara lor într-o operă. Păi n-au făcut-o spontan. Oricât ar fi de genial un om, el trebuie să parcurgă niște etape ale școlii vieții lui ca să poată să-și pună în pagină opera. Noi putem să luăm pastila magică și să avem senzația că am înțeles ce a înțeles Newton într-o fracțiune de secundă. Și asta este o inteligență. Că sunt mai inteligent decât am plecat înainte să iau pastila. Eram prost înainte să iau pasirea și acum am avut un boost de super inteligență. Da? E, ca să parafrazezi, iadul este un rai, dacă vreți, nechezol, adică cu gust identic natural. Iadul este un rai
cu gust identic, natural, dar nu este natural, înțelegeți? Asta face diferența între tehnologiile vieții și tehnologiile morții. Ceea ce îți reușește să-ți aducă viața într-un mod firesc, nearzând etapele, adică întorcându-ne la matrice, intră în categoria inteligențelor naturale. Lucrurile care ard etapele și te fac pe tine să ai senzația că deși ai 6 ani, ai terminat nu știu ce doctorat la Cambridge, asta ține de inteligența artificială. Și acum, pornind de la această paradigmă, hai să ne situăm sau să ne uităm în oglindă și să vedem fiecare dintre noi cu ce inteligență operează. Când eu mă duc la facultate și nu mă prezint la cursuri, dar îmi cumpăr diploma, fac copy-paste la teza de doctorat, fac o șmecherie și trec și până masterate și până facultate așa, ca o gâscă printr-o mai nou cu aviatorii, deci acum... Cu doctorii, cu aviatorii, da. Cu nu știu. Ei, ce sunt eu acolo? Diploma aia pe care eu o primesc este un atestat al inteligenței mele naturale? Sau este un atestat al inteligenței mele artificiale dacă eu am dobândit-o, că o am, o pun pe perete, absolvent, Cambridge, Orese Teodorescu. Dar dacă eu nu m-am dus la cursuri, n-am citit cărțile, n-am citit bibliografia. Și ești medic chirurg și ai operație. Am mars toate etapele și am ajuns medic chirurg și sunt mai și italian. Sau și ești în loc de apendic ți-am tăiat altă excrescență. Ce am făcut, domne? Domne, inteligența celor oameni simpli care se rugau în felul lor foarte simplu ca să poată să depășească legile firii și să meargă pe apă, ceea ce omul nu poate să facă în mod normal. Inteligența aia nu venea de la ei înșiși. Inteligența naturală nu este atributul nostru. De asta se numește revelație. Acum, ca să înțelegem din punct de vedere teologic ce înseamnă revelație. Revelație este când tu primești în dar de la Creatorul tău și de la Dumnezeul tău o particularitate, o definiție, o paradigmă, un dar, un har cu care tu te manifesti superior felului în care te manifestai fără această revelație. Dar nu e a ta. Că dacă era a ta, o scuteai tu din tine însuți. De asta există har care îți vine de undeva, adică de la Dumnezeu, și există trudă și efort individual de a citi 1000 de cărți, de a trăi în viață, de a experimenta, de a face analogii, de a face diferitele teze și antiteze, sinteze și așa mai departe. Perfect, așa amândouă. Și amândouă fac parte dintr-o inteligență naturală, cum noi avem două emisfere cerebrale. Vedeți că Dumnezeu, prin tot ceea ce a făcut cu noi, a semnat o calitate a unei perfecțiuni dumnezești. Noi avem două motoare neuronale cu care traducem realitatea. Avem un ordonator extrem de precis care este emisfera stângă și avem un puț nesfârșit, abisal, de emoții și de sentimente care este emisfera dreaptă. Păi noi putem să hotărâm că funcționăm mai bine cu una sau cu alta? Manipularea intervine când cineva în loc de și a făcut doar mica virgulă asta cum spun teologii că diavolul de fapt este o virgulă care schimbă sensul propoziției lui Dumnezeu. Când am înlocuit pe și-ul ăsta cu sau, sau ești inginer, adică sau ești greiere și atunci ești pe emisfera dreaptă, sau ești, domne, furnică și ești pe emisfera stângă, ca și cum noi n-am putea să fim greiere de furnică, pentru că avem amândouă. Și atunci inteligența asta naturală ne include ambele manifestări, și emoțională și rațională, și văzută și nevăzută. Pentru că doar astea două ne definesc ca un întreg. Eu cine e omul? Sunt doar omul exterior? Sunt doar omul de carne? Sunt doar omul ăsta pe care îl vedeți voi? Sau sunt și omul pe care nu-l văd nici măcar eu? Că și eu când mă uit în oglindă, tot omul ăsta pe care îl vedeți și voi îl văd. Dar eu știu când mă uit în oglindă că nu sunt doar carcasa asta. E un întreg univers în mine pe care nu-l vede nimeni. Nici eu nu-l văd. Dar îl știu, îl simt. Asta înseamnă inteligență naturală. Să poți să privești dinamica asta despre care vorbeam și în prima emisiune. Ca pe o manifestare a unui singur lucru. Dacă intrăm în logica și în inteligența separării, atunci suntem pe inteligența artificială. E tot o inteligență, pentru că te duce undeva unde n-ai fi putut să ajungi dacă n-aveai acces la această inteligență, dar nu te duce nicăieri, de fapt. Te scoate, nu te duce. Inteligența naturală te bagă, inteligența artificială te scoate din adevăr. Încarnarea divină prin Iisus asta a dovedit, pentru că a acceptat să urmeze etape pentru a ne înfățișa și nouă trepte de evoluție. Da. El nu s-a născut la 33 de ani. S-a născut copil, a stat în iesle, a trecut prin copilărie, a trecut prin adolescență. A învățat o meserie, a trăit normal, a trăit firesc. Dumnezeu a trăit firesc. Pentru că Dumnezeu nu putea să calce ordinea umană.
El a venit să-și împlinească ordinea umană și a fost om. Asta este greu pentru noi să înțelegem, cum adică infinitul se poate face finit, păi altfel cum s-ar putea face finitul infinit? Noi n-am putea să ne îndumnezeim de-a lungul experienței noastre dacă nu s-ar fi umanizat Dumnezeu. E un lucru cunoscut. Orice performanță se face, ce spunea și Oreste, cu trudă, dar truda trebuie să fie metodică. Și aici revenim. Sfinții părinți, întotdeauna când învățau pe ucenici și veneau la început, primul drum, locul care îl făcea un ucenic care venea la el, îl punea la muncile de jos. În aparență lumilea. Ce făcea de fapt? Îi adormea obiceiurile proaste, îi făcea să îi oprească vuietul, zgomotul de fond al rațiunii. Când mergea și îl punea să ducă, de exemplu, o căldare cu apă, distanța de kilometri, să ude o creangă uscată și acela nu înțelegea logica și după 40 de zile, după ce a tot dus, la un moment dat, uitând de prima discuție, că a zis să îmi aduc după 40 de zile, să-mi aduce roadele ascultării tale. Și exact a 40-a zi s-a dus ucenicul și când a vărsat apa, a văzut că acea creangă era de fapt un copăcel și rodise câteva mere. Și bucuros s-a dus mere de păinturi și a zis, vezi, astea sunt roadele ascultării, puterea ascultării și ritmicității, metodei. Acum, cum înlocuim noi? Cum schimbăm obiceiurile proaste? E clar că noi ni s-au indus. Acum nu putem să acuzăm pe nimeni că spune, ăia sunt rei. Nu există oameni buni sau rei. Sunt oameni mai slabi sau oameni mai rezistenți la factorii care sunt aceștia de exact la o cetate. Asediu al cetății. Noi suntem toți înconjurați de factori destructivi care sunt în afara omului. Trebuie să vedem natura omului. Deci natura noastră este infinită. Nu poți să spui că firea omului este rea. Niciodată n-a fost rea. Suntem asediați de factori externi și acum unii sunt mai slabi, alții mai puternici. Unii găsesc acest răspuns prin ritmicitate. Foarte important, ritmicitatea. Când ți se dă medicamentul, doctorul ți se dă să-i la ore fixe. Când te scoli dimineața la ore fixe, când tu și urmezi un sport de performanță la ore fixe, te duci la antrenament. Toate acestea o logică. Să știi că există așa numitul cronotron. Este o ciudățenie, dar foarte puțin se vorbește despre el. E un neuron care el răspunde de ritmicitate, de impulsuri, dar transformă impulsurile în lumină. Acum, apropo de naturalețe, vedeți, acest dispozitiv, că dacă îl pornim acum și degajă acest oxigen, te întoarce la naturalitate, la origini, la matrice, la arhetip. De ce vorbim de natura umană și de bionică sau de acest oxigen? Vedeți, acum acest aparat, odată pornit, ne introduce pe noi în atmosfera aceea de claritate mentală, de zonă de munte, de aer oxigenat, pe care creierul îl folosește pentru a ajunge la o viteză mai mare de reacție și de asocieri. Deci este foarte important și rugăciunea omului și modul de a gândi. Dacă nu este ajutat de acești factori, noi nu vom avea calitate nici a vieții, nici a stării noastre spirituale sau de rugăciune. Aceste trebuie să ne devină un obicei. În timp, dacă vom intra pe norme, adică să avem acest obicei sănătos de a bea o apă curată, de a avea o hrană sănătoasă, bineînțeles că organismul nostru se va reseta și atunci vom avea performanțe și în strana noastră, și în zona de spiritualitate și în sănătatea noastră. Iisus spune, fiți perfecți pe cum Tatăl nostru în ceruri este. Și făcea această referință la un moment dat, la eu și Tatăl, una suntem. Ce spune? Când vorbea de unitate, ideea de unitate, unde sunt doi sau trei adunați în meu, acolo sunt și eu în mijlocul lor, sau când spunea, așa cum eu și Tatăl suntem una și voi să fiți una, era un îndemn, era exact acest aspect dinamic. Deci revelația și informația care este dată atunci are acest aspect dinamic, ca și la imaginea aceea, arhetipul al lui Adam și Eva. Avea simbolul acesta al dinamicității. La fel și aici, când spunea să fiți una, se referea la
la conștiința colectivă. Este forma perfectă, adică acea natură a omului, homo religiosus. Asta este, la asta tindem noi, la o formă colectivă, manifestare colectivă a conștiinței. Asta da, înseamnă să fim da, una. De asta e foarte important, că vorbeam și în emisiunea trecută, de forma de religie ca manipulare sau forma de religie ca integrare în spiritualitatea adevărată, cea dumnezească. Păi, noi când ne referim la fraternitate, noi ne referim la o lume provenită, din punct de vedere genetic, dovedită științific, dintr-un trunc comun. Adică noi, chiar dacă o luăm ad literam, ideea de fraternitate interumană, ea există prin faptul că genomul nostru are cromozomii pereche aia de unde începe toată povestea și dinamica ADN-ului nostru, care este aceeași pereche. Aici nu mai orbecăim într-o credință sau într-o părere. Este o dovadă irefutabilă, obținută în urma cel puțin 10-20 de ani de experimente. Sunt multe universități, inclusiv Oxford University, IBM, multe societăți care împreună au studiat harta genomului uman. Deci, dacă avem aceiași părinți biologici, înseamnă că noi suntem într-o mare familie numită umanitate. Inteligența noastră naturală tocmai aici ne plasează, pentru că noi trebuie să acceptăm odată că un individ este un univers și o umanitate în sine. Păi și Talmudul și toate principiile de dinaintea lui Hristos care au așteptat și prefigurat venirea lui, vorbesc de faptul că întreaga umanitate este redusă la cuplu primordial. Totul se reduce la Adam și Eva și prin moștenirea genetică de la Adam și Eva și până la noi. Și atunci, haideți să privim lucrurile într-un întreg. Tehnologia asta a naturaleții ne plasează fără să ne rupă de întreg. Noi, în momentul în care bem o apă care nu este naturală, în momentul în care mâncăm ceva ce nu poate fi decodificat de creierul nostru, toate astea ce fac, de fapt? Ne separă de întreg. Ne scot din unitate. Am și eu o întrebare aici. Noi trebuie aici. Să ne reîntoarcem la unitate ca să fim inteligenți, adică să ne putem redescoperi matricea care este perfectă. Oare a existat, oare a existat vreodată un timp, un moment în care toate aceste tendințe de îndepărtare prin aer poluat, prin alimente absolut poluate, da, prin radiațiile, baia de radiații în care suntem, să ne îndepărteze de noi înșine, de natural? Păi există și acum. Important nu, este a existat cine? Vreo perioadă în care să fie mai cumplit decât acum și ce înseamnă ajutoarele păi pe care totuși Dumnezeu ne-l-a lăsat acum? Dacă acceptăm faptul că umanitatea de dinainte de potop a eșuat atât de tare în experimentul trupesc al duhurilor lor, încât Dumnezeu a trebuit să șteargă o anume civilizație preumană de pe fața Pământului și să facă legământul cu Noe ca urmașii lui Noe să devină ceea ce suntem noi astăzi, adică noua umanitate, înseamnă că da. Înseamnă că în libertatea lor, protostrămoșii noștri care au populat continentul Atlantida înainte să-l distrugă, au mers cu inteligența lor artificială atât de departe încât extrăgându-se aproape cu totul din legile firii și ale naturaleții, l-au obligat pe Dumnezeu să șteargă programul. De tot. Noi trebuie să fim conștienți că noi toți ăștia care suntem astăzi suntem copiii lui Noe. Ultimul dintre cei 12 mari patriarhi, nu? Prin care familia umană a venit de la Adam și Eva pe pământ până la noi. Deci da, răspunsul este da. Dar noi ne aflăm acum într-o situație foarte asemănătoare cu ceea ce s-a întâmplat pe Atlantida într-un timp imemorial. Aproape de autodistrugere. Păi da, pentru că noi ne-am extras, prin inteligența artificială, ne-am extras din întreg. Noi ne-am separat atât de mult. Unul față de altul. Noi față de Dumnezeu. Noi față de legea firii. Noi față de principiile naturaleții. Și așa mai departe. Noi suntem bolnavi de propria noastră inteligență care a devenit artificială. Și când mă refer la artificială, nu mă refer la tehnologică, mă refer că a ieșit din paradigma dumnezeiască. Și atunci Dumnezeu nu ne-a complicat foarte mult existența pentru că ne-a dat niște legi foarte clare și foarte precise. Decalogul lui Moise nu e o filozofie și nu e o teologie acolo. N-ai nevoie să-ți vină acum nu știu ce absolvent de la Sorbona să-ți explice ce a vrut să-i zică Dumnezeul lui Moise, că o spune, băi, ca cu un părinte copilului său. Să nu râvnești la bun aproape, să nu ucizi, să nu faci, să știm cu toții decalogul, da? Mai simplu decât atât spune Hristos. Iubește-L, bă, nene, pe Domnul Dumnezeu tău, adică unește-te pe verticală cu principiul creator
și fă din această verticală o orizontală care să îmbrătișeze toată lumea. Și atunci noi în momentul de față, dacă suntem corecți față de propria noastră analiză, o să vedem că noi am ieșit din natural, am ieșit din întreg. De asta suntem măcinați de războaie, de asta există politică, de asta există conflicte, de asta există mai multe religii, de asta există mai mulți Dumnezei, de asta există mai multe sisteme de democrație, de asta există mult prea multe lucruri care se bat cap în cap, dar care au ieșit din acea unitate care ne cuprindea pe toți. E ca un fel de turnul Babel. Noi ne-am dus atât de tare pe propriile noastre lăcomii și pe propriile noastre dorințe de a-L înlocui pe Dumnezeu, încât am devenit cumva, într-un fel, aproape că suntem în etapa în care nu mai avem nevoie de Dumnezeu. De asta s-a laicizat viața socială de Dumnezeu. Gândiți-vă că sunt state, foste creștine, care au făcut cinste Imperiului Roman medieval prin valorile fundamentale ale creștinismului și care astăzi își reneagă această moștenire spirituală. Nu știu, undeva în Cehia, de exemplu, sunt mai mulți oameni care cred acum în Cavalerul Jedi, și nu e o glumă pe care spun, decât în Mântuitorul Iisus Hristos. Asta înseamnă inteligență naturală sau artificială? Aici e foarte interesant, pentru că în Biblie este specificat că omul este creat după chipul și asemănarea cu Dumnezeu, și asta chiar aș vrea să dezbatem în sensul ăsta. Chipul, ce este chipul și asemănarea cu Dumnezeu? În primul rând, ca o consecință, noi suntem și, dacă Dumnezeu este creator, ne-a creat și noi suntem creatori. Acum ne îndreptăm, apropo de inteligența artificială, către o creație în care, chiar tu ai menționat că ce este natural, uite, ca și tehnologie, ce este natural, și acum să ne gândim la ceea ce ne îndreptăm. Ne îndreptăm către o tehnologie care în curând va avea propriile libertăți de alegere. Adică o inteligență artificială nu la butonul creatorilor, omul ca și creator al lui, ci o inteligență care, dacă noi, ca și oameni, ca să funcționăm, avem nevoie de niște cicluri. Noi mai și dormim, mai și mâncăm. Deci noi nu suntem strict mentali 24 din 24. Categorii. Imaginați, apropo de arderele de etape cu care s-a păi început această discuție. Părintele, de cele 5 mari trepte ale realității. De la gamma, așa este, beta, alfa, da, delta, teta. Inteligența aceasta artificială nu are nevoie să doarmă. Bate. Poate să arde etape. Are nevoie că îi se dă reset. Nu există, domnule, toată inteligența artificială. Dacă scapă de sub controlul. Nu poate scăpa, are nevoie de curent electric. Curentul electric nu este un perpetuum mobile. Nu s-a inventat curentul electric continuu. De asta avem generatoare, de asta avem rezerve gândim, de petrol, de asta avem asta gândim în etapa asta, combustie. Gândim noi acum, în secunda asta. În momentul în care lucrurile or să șadă altfel și descoperim că da, poate să aibă acces la sursă energie de energie infinită. Și are, așa cum și noi am fost creatori și am creat o inteligență artificială. Până și ziua trebuie să doarmă, până și soarele trebuie să apună. Și atunci nu va exista, eu cred că este o ambiție deșartă a omului de a găsi acest perpetuum mobile. Sursă nucleară, inteligența deci de energie în care regenerabilă, neprogramabilă să se mai și oprească, nu cred că poate fi, pentru că universul se odihnește. Accesul la energie pe sursă nucleară îți permite da. O... Și reactoarele nucleare sunt întreținute de niște reactoare electrice. Dacă alea nu mai fac față timp de 72 de ore, 80 ceva de ore, s-a terminat și cu reactorul nuclear. Da, asta, noi vorbim de energia aceea din vidul cuantic, din energie 0.0. Și aia sunt acum, de exemplu, testatica la ăștia din Paul Bauman din Maternita, o comunitate din Elveția, care au o generatoare free energy și au făcut un fel de înțelegere cu acești stăpâni ai lumii auto-intitulați. Nu ne deranjați, nu vă deranjăm, dar această tehnologie din 1850 există cu free energy. Nu asta e problema. Problema este că Google are deja computerul cuantic. La un moment dat, procesor, mi se pare, la vânzare vreo 20 de milioane de dolari. Acest computer și dacă este la vânzare, vă dați seama ce se află în spate și de când au și la ce nivel este ăla adevărat din laboratoare care nu e la vânzare. Deci procesor cuantic care nu are fire, conexiuni cu placă de bază. Totul este la nivel de energie. Deci particule cuantice se duc și creează acele rețele în ghilimele neuronale. Deci la nivelul acesta nici măcar principiul de bază. Bine, l-aveam noi pe părintele rețelelor neuronale, Odobleja.
a fost Părintele Ciberneticii Mondiale, cel mai cunoscut. De aici a pornit această nebunie. S-a ajuns aici la acest procesor cuantic. Dacă există așa ceva, ce sunt zvonuri? Bine, au spus-o deja David Icke și David Wilcup, că acum cât de credibili sunt, dar având acces la anumite surse de informații, genul ăsta WikiLeaks, scoasă din CIA și NSA. De unde au aflat ei că, într-adevăr, această tehnologie există, această inteligență artificială creată printr-o rețea acestor cănuți din lăcomie. Nu au făcut un dispozitiv, au făcut mai multe și avem profeții. Creierul Bestia, care se află un procesor uriaș undeva la Bruxelles, altul pentru la Viv, altul nu știu unde, de altul neapărat o să aibă și să iei Vaticanul, cum să rămână ei fără așa ceva? Și ei. Și sunt vreo 5-6-7 aceste jucării infernale cu putere de calcul extraordinare și care au făcut o rețea. În clipa în care s-a conectat între ele, au devenit indestructibile, au început să decupleze la sursele de energie și au luat energia direct de unde și-o luat, ei știu, numai nimeni nu poate să intre pe zi. Și acum este groaza cea mai mare a creatorilor lor, că nu mai au control asupra acestei inteligențe artificiale. Practic, acum Google este gestionat de această inteligență. A devenit intuitiv. Nu că e un program, nu, pur și simplu inteligența artificială, care comunică cu 7 miliarde de oameni. La nivelul ăsta s-a ajuns. Foarte interesant. Ori asta ai făcut o referință care mulți dintre noi poate cunosc, alții poate nu. Iacătă că printr-o banală electroencefalogramă arătăm că noi suntem un fel de aparate de radio, de radio emisie-recepție. Adică noi funcționăm pe niște game de undă în care noi în funcție pe șapte, de... Noi funcționăm ca un post de radio cu 7 plaje de frecvență. Și toate în înseamnă o singură realitate și funcționăm în același timp cu toate cele șapte. Este în funcție de gândurile, de trăirile noastre, noi baleiem între aceste frecvențe, deci odată cu anumite idei pe care le trăim, le gândim, anumite stări pe care le trăim, creierul nostru emite ca un post de televiziune, ca un post de radio, care avem și posibilitatea de a recepta ca și frecvențe gama trăirilor și gândirilor noastre. Interesant este faptul că dacă noi deja suntem un post, o stație de emisie, recepție, frecvențe, ce facem cu această baie de frecvențe externe în care noi ne aflăm și care cu siguranță ne influențează, la fel cum stările noastre au corespondență pe gamă. Păi de aici frecvențe. Tot Dumnezeu, și ce ne poate proteja? Tot Dumnezeu, creând ordine și principii universal valabile, ne ține în siguranță. Pentru că, vedeți, fiecare dintre cele 7 realități are o plajă limitată de frecvență. Noi când suntem acum în stare de conștiență, ceea ce se numește din punct de vedere științific starea beta, 12-16 Hz, noi suntem limitați în primul rând spațio-temporal. Noi nu putem percepe în această stare universul altfel decât tridimensional și nu putem percepe timpul decât altfel curgând. Da? Eu nu pot să fiu în starea de conștiență altfel decât aici și acum. Nu pot să fiu în altă parte. Dar eu am și alte frecvențe ale realității care mă aduc din starea de conștiență în subconștient și apoi din ce în ce mai adânc în inconștient sau supraconștient. Și atunci în starea de relaxare, de ubicuitate mentală, de meditație, dacă vreți, sau de început de contemplare, eu nu mai sunt într-o stare de conștiență 12-16 Hz, cobor un pic și ce constat acolo, în starea asta ready de meditație? Constat că dispar condiționările. Nu mai există spațiu și timp. Pot să fiu oriunde, pot să fiu și aici, pot să fiu și oriunde în mintea mea. Când dorm și visez și nu mai sunt deloc în realitatea conștientă, pentru că nici trupul nu mi-l mai simt și nici realitatea asta obiectuală în care mă aflu de când m-am născut și până când mor, nu mai există în somn. Sunt în visul meu, sunt în altă parte. Și când dorm și mai profund și nu visez și scoarța mea neuronală transmite o undă foarte, foarte aproape liniară, este o altă realitate. Și când am o stare de revelație bruscă, da, sunt Newton și îmi cade un măr în cap și fix în momentul în care mi-a căzut mărul în cap, eu am o deschidere cognitivă atât de mare încât pot să postulez un principiu universal. Sau Arhimede, mă bag într-un butoi și când iese apa din butoi, pur și simplu dintr-o chestie spontană am o revelație. Dar și când sunt în fața unui pericol iminent și mă aleargă nu știu ce dinozaur,
mi se descarcă un hormon neuronal și îmi dă o putere, este un boost de energie pe care în mod firesc, în mod normal nu am. Și când mă aflu în fața unui pluton de execuție și știu sigur că o să mor, n-am o desfășurare de spațiu și de timp, de asta se numește spectrul gamma, că este peste, este supraconștientă și așa mai departe. Și atunci toate astea sunt inserate în noi. Le avem, le parcurgem. E foarte clar, în momentul în care noi trăim într-un mediu natural, nu tehnopatogen în care trăim noi acum, cea mai puternică frecvență care făcea legătura între noi și natură, între noi și mineral, între noi și vegetal, între noi și animal, era frecvența neuronală a omului. Cea mai puternică emisie de biocâmp neuronal pe pământul ăsta, până la apariția tehnologiilor înalte, era însuși creierul uman. Și atunci omul putea să fie ascultat de mineral, putea să fie ascultat de vegetal, putea să fie ascultat de animal și de alți oameni. De aceea omul, când se exprimă în natură, domină toată materia. De asta se spune că spiritul uman domină materia. În momentul în care tot omul a programat o inteligență artificială care să aibă o putere frecvențională, un câmp de emisie mai puternic decât cel generat de procesele noastre neuronale exprimate în milimicron pe secundă sau în herți, că noi știm că lumina, da, e paradoxală, este și undă și particulă în același timp. În momentul în care am adus niște tehnologii care au un câmp frecvențional mult, mult superior emisiei noastre, care se aseamănă cu un bec electric, adică dacă noi ne-am pune un bec aici pe cap, el ar trebui să se aprinde și cam atâta. În momentul în care avem 5G-uri, în momentul în care avem 4G-uri, în momentul în care am intrat într-o tehnopatogenie care ne franjurează și ne bulversează, este ca și cum noi ne-am duce iarna în oceanul Atlantic, care este foarte, foarte rece, și am vrea să notăm o bucățică așa. Zici, doamne, e puțin, nu not de aici până acolo, păi e apă atât de rece încât mori, adică îngheți. Nu mai facem față, pentru că ne-am dus dincolo de natural. De asta vedeți că noi, când suntem la oraș și trăim în mediul tehnopatogen, avem senzația de oboseală și de scurgere a timpului permanentă, mult mai rapidă decât dacă ne ducem la o cabană la munte, suntem, nu mai avem telefoane, nu mai avem nimic. Suntem agitați, nu ne odihnim bine noaptea. Da, și atunci, uite, pentru că nu există bine sau rău, există doar intenții și voințe, unele orientate către viață, altele orientate către moarte, există printre multele tehnologii care aduc moarte și accelerează procesele de îmbătrânire și de ieșire din trup, există și tehnologii care te ajută cumva, asemenea investimentației pentru corpul fizic, să te protejeze în fața acestor furtuni, avalanșe, săgeți frecvenționale care te franjurează. Una dintre aceste tehnologii este pur și simplu acest dispozitiv care poate părea ceva foarte banal, dar în momentul în care înțelegi mecanismul și principiul, îți dai seama că el nu face altceva decât să te îmbrace din punct de vedere al câmpului torsionic, să-ți creeze un pullover, dacă vreți, de protecție, care se manifestă pe principiul natural. Așa cum pământul are toate straturile astea de la atmosferă până la ionosferă, magnetosferă, toate cele 7-8 înverișuri pe care le are pământul pentru a se proteja, nu, de radiațiile cosmice care sunt extrem de penetrante și de distrugătoare dacă nu s-ar opri ca niște tampoane. Așa să ne imaginăm că așa ne-ar arde pe toți. La fel se întâmplă și cu microcosmosul care este omul, care are în câmpul auric, nu, cele 7 straturi ale câmpului auric nu sunt deloc diferite de cele 7 straturi care îmbracă pământul. Că și noi suntem pământul dinamică. Pământul e planeta, dar noi suntem pământenii. Și atunci fiecare dintre pământeni are un scut energetic. În momentul în care nu exista tehnologie frecvențională mai înaltă decât putea să producă emisia neuronală a omului, nu eram puși în fața niciunui pericol. În momentul în care am intervenit artificial și am modificat frecvențele prin radionică, prin televiziune, prin internet și prin toată tehnologia asta 5G, 4G, 3G sau cum o fi evoluat ea, în momentul acela ne-am simțit obligați să ne protejăm cumva câmpul energetic. Și unul dintre dispozitivele cel mai la îndemână este acesta, torsă, pe care trebuie să-l ții undeva în proximitatea la un metru, un metru jumate maxim de depărtare de corpul tău, ca să poți să, prin regenerarea câmpului de torsiune, ne iau o emisiune întreagă să explicăm, dar există site-uri și există multă informație unde este explicat principiul de funcționare a acestui dispozitiv, ne îmbrăcăm cumva din punct de vedere, ne luăm o armură, dacă vreți, care să ne ajute să traversăm un ocean de frecvențe care, al minte, ne-ar perturba și ne-ar omoră.
ne-ar defragmenta din punct de vedere energetic. Da, interesant, apropo de torsăr, a fost chiar aici în studio un coleg de-al nostru care de profesie fost jurnalist de investigație, un om sceptic prin natura lui. Îmi zic, mă, ce cu torsărul ăla, chiar este bun? Și mă grăbi la emisiune, uite, ia-l folosește un timp, când mă întorc, mi-l dai. Când m-am întors, el plecase, dar ne-a zis Luiza. Domnul a zis, omul având hernia de disc foarte dureroasă, nu și-a tratat de mult timp, durere îngrozitoare. I-a trecut durerea în 10 minute. Acum, se pare că și asta nu e doar un analgezic. Resetează această, restartează sistemul imunitar al corpului uman și ne redă sănătatea. Personal, eu folosesc într-adevăr atunci când sunt agresiune mai mari. Foarte util. Foarte util atunci când ești sub un anumit nivel. Asta sunt metropole, asta sunt rolul lor. Ne distrug și ne scad nivelul de energie. Când ești în starea aceea, e foarte util, fiindcă te ajută atunci când ai probleme să treci de anumite situații. Este foarte util, într-adevăr. Timpul emisiunii este limitat. Mulțumim din suflet invitaților. Îi rog să se alăture în măsura posibilului și în emisiunile viitoare să aprofundăm totuși tematicile. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru atenție. Eu am să închei ca de obicei cu îndemnul cel mai simplu. Respirați, mâncați și beți natural. La fel și rugați-vă sănătos după ce aveți o minte și un corp sănătos. Vă mulțumim. Doamne ajută, o seară frumoasă, toate cele bune. Trăim într-o lume modernă, tot mai tehnologizată, în care din ce în ce mai mulți oameni preferă mediile urbane, ce oferă locuri de muncă mai bune și un mod de viață mai confortabil, dar și unde pericolele pentru sănătate sunt întâlnite la tot pasul. Arhitectura modernă și clădirile înalte împiedică ventilația naturală a străzilor, ceea ce duce la stagnarea și încălzirea aerului. Iar numărul tot mai mare de autovehicule și întreprinderi contaminează mediul cu noxe nocive. Chiar și locuind la etajele superioare, deschizând zilnic ferestrele pentru aerisire, în loc de aer curat, locuințele se umplu cu smogul mortal. Aparatele de aer condiționat și sistemele centralizate de ventilație agravează situația și mai rău. Fără o întreținere corectă, devin mediul ideal pentru dezvoltarea bacteriilor, alergenilor și sporilor de mucegai, care, odată cu fluxul de aer, sunt răspândite în întreaga încăpere. Dar aceasta nu este singura amenințare la adresa sănătății noastre. Produsele alimentare din supermarketuri conțin o mulțime de chimicale nocive. Legumele și fructele crescute intensiv sunt pline de erbicide și pesticide. Iar carnea de pui, porc, vită și pește conține hormoni artificiali de creștere și antibiotice, care nu se elimină nici după fierbere. De asemenea, se știe că apa de la robinet nu este potabilă și prezintă pericole pentru sănătate. Mirosul neplăcut și gustul metalic sunt rezultatul conținutului ridicat de clor și particole de rugină, desprinse de pe țevile de alimentare. Astfel, apa, sursa esențială a vieții, devine cauza principală a îmbolnăvirilor, alergiilor și îmbătrânirii premature a organismului. Astăzi, viața oamenilor depinde în totalitate de orașe, dar cum ne putem proteja noi și pe cei dragi de toate aceste pericole? Soluția există! ImmunoCube, cel mai performant sistem de purificare a aerului, a apei și a alimentelor la ora actuală. Cu ImmunoCube totul este simplu. Îl conectați la rețea și apăsați pe buton. În doar 15 minute veți respira un aer curat ca cel de munte, veți bea o apă pură ca de izvor și veți consuma alimente bio-sănătoase. ImmunoCube este un sistem unic care folosește principiile geniale, ecologice și sigure, împrumutate direct de la natură. Spre deosebire de alte aparate, ImmunoCube nu suflă aer prin cartușe, ci generează impulsuri de înaltă frecvență care neutralizează compușii dăunători de la nivel molecular prin descompunerea lor în particule inofensive. ImmunoCube este cel mai puternic purificator de pe piață. Acoperă o suprafață de până la 90 de metri pătrați și consumă doar 10 W pe zi. ImmunoCube este singurul dispozitiv care elimină complet erbicidele, pesticidele, hormonii de creștere și antibioticele din alimente. ImmunoCube purifică rapid apa din rețea, elimină în totalitate clorul, metalele grele, culoarea și mirosurile neplăcute. Distruge bacteriile și virusii, o saturează cu oxigen, o alcalinizează și o face plăcută la gust. ImmunoCube este singurul aparat garantat 10 ani. Nu folosește cartușe, nu are consumabile și nu necesită întreținere.
Cu ImmunoCub veți respira aer curat și veți îmbunătăți funcționarea plămânilor. Veți bea apă pură și veți îmbunătăți funcționarea rinichilor. Veți consuma alimente sănătoase și veți îmbunătăți funcționarea ficatului. Veți simți o explozie de energie. Sănătatea dumneavoastră se va îmbunătăți vizibil, iar imaginea din oglindă vă va bucura în fiecare zi. Cel mai important lucru în viață este sănătatea. Și asta contează cel mai mult. Am descoperit dispozitivul acesta numit Torser. În primul rând că durerile s-au ameliorat. Am început să dorm foarte bine, glicemia mea nu mai sare de 180 de puncte, dar ce este mai important, după 9 ani de zile, pot să cobor scările, să merg, să alerg. L-am dus în Franța la fratele meu care a paralizat, foarte greu, cu vorbitul, cu mersul, echilibru aproape deloc, și l-am dat fratelui meu care nu avea echilibru, deci veșnic trebuia susținut de cineva să se deplaseze sau dacă lăsai singur, îi stătea filmul, cădea jos și gata, iar trebuia ridicat. După ce a avut apărățelul, deja a început să mănânce, să se simte mai bine, acum merge, vorbește nu foarte bine. Eu zic că Torserul e cel care l-a reglat. Pot să vă afirm că încă din primele zile durerile mele s-au ameliorat, l-am pus exact pe locurile dureroase, durerile au încetat, mai mă încearcă de când în când, dar pun imediat aparatul și am efecte imediate. Aveam dureri de picioare, de genunchi, în special când urcam scările așa, și am pus Torserul, în special pe coloană, l-am pus pentru că aveam dureri de oase, să zic așa. Și m-a ajutat foarte mult, nu mai mă dor picioarele. Cert este că reușește să amplifice biocâmpurile noastre, să creeze o protecție mai mare și să dea mai multă energie. De exemplu, mi-au descoperit aici un nodul tiroidian și în fiecare zi mi-l pun așa, câte 25 de minute. De când l-am achiziționat, îl folosesc zi de zi. Vă recomand cu încredere, puteți merge oriunde și acest aparat, și știți că are efect oriunde vă aflați.